Welcome my friend Greeks, my Greek friends. Calimera. Ținarii, restaurant Ținarii, taverna Ținarii, superbă locație, la poalele cetății, chiar în Anopoli, în orașul vechi. Ni s-a recomandat această tavernă de către gazda noastră, Apostolis, te salutăm. Și ne-a făcut o recomandare senzațională, pentru că ce avem aici și prețurile și cum miroase și cum arată, demențial. Deci eu mi-am luat niște, cum se cheamă astea, de berbecuți, de lamb chops, Da. Ciocănele, cum se cheamă astea? Ciocănele. Cum se cheamă, zi? Ia uite-le. Picioare de... Piciorușe, care miros senzațional, barbecue adevărat. Niște cartofi. Coaste picioare, nu mai prost îi Nu spun. știu ce sunt, dar miros senzațional. Hai de capul meu. Cu tot cu asta, asta 10 euro. 10 euro. N-am mâncat niciodată nicăieri atât de ieftin lamb chops. Am luat o porție de cartofi prăjiți 3 euro, pe care deja am mâncat-o, că până au ajuns astea. Am mâncat deja... jumătate din porție. Așa. Aici un picioruș de un lamb, un chop de tentacul de octopus. Octopus chops. Așa, aici cam sărășie un pic, să zic așa, cam sărășie. Da, e mai degrabă aperitiv, așa arată. Nu neapărat main dish. Slăbuț aici, un 11 euro chestia asta, scumpicel, dar mă rog, uite. Și aici, ce e la tine? Este stuffed beef with cheese. Deci avem niște brânză înăuntru, cred că e senzațional asta. Da. Și cu garnitură, cu niște murăturele, cu niște orez. Porția asta 7,50 euro. 7,50 euro, fraților. Cartofi cu totul, undeva la 30 de euro. Iarăși ne-am încadrat în prețul ăsta de 30 de euro. Un cost de 30 de euro pe 3 feluri diferite. Apa 1 euro, umană. Super ieftin, super bun, super frumos. Hai să mâncăm și pe urmă revenim și cu review-ul final și cu notele și cu recenzia și cu tot, dar poftă mare, luați cu pâinică, fraților, luați cu pâinică. Dar mai bine călăvie, mai bună călăvia, vă spun eu. Hai, să aveți poftă. Până ne vine nota, hai să vedem ce avem de spus cu privire la ce am păpat. Mâncarea a fost foarte bună. Caracatița a fost șmecheră, fragedă și cu un gust foarte, foarte bun. Per total, mâncarea a fost foarte bună, chiar mi-a plăcut mult și cantitate destul de mare, mai puțin, mă rog, caracatița care trebuia Burgerul trecută ăla? la aperitiv. Mie mi s-a părut ca un burger chifteaua aia. Da, arăta ca un burger din punctul meu de vedere, condimentele folosite nu au fost neapărat de burger, ci mai degrabă de chiftea. Chiftele, ceva de genul. Și avea brânzică înăuntru. Avea brânzică înăuntru, foarte bun, foarte sățios. Da, mi-a plăcut. Ce am mâncat eu, Eu n-am gustat. costița aia de mieluț, senzațională. Eu nu mai mâncasem până acum așa ceva, a fost prima oară. Foarte bun, foarte bun, excelent. Dar prețurile super ok. Încă o dată mulțumim pentru recomandare, domnule Apostolis. Aceasta a fost taverna Ținarii, căreia îi oferim câte stele Michelin? 2. Total de acord cu tine, 2 stele Michelin. Mâncare în stil tradițional grecesc 100%, mâncare sănătoasă, mâncare corectă, la un preț corect, cu adevărat corect. Prețuri mai mici decât la tavernele la care a fost sau restaurantele la care a fost până acum. Bine, este și mai departe puțin de... Este amplasat mai, da. Nu Și e poate chiar de aceea. pe străzile foarte frecventate, dar mâncarea așa, ca acasă, nu știu, bună, mi-a plăcut. Veniți și mâncați aici dacă vreți să aveți servici în continuare. Dacă vreți să aveți o experiență culinară cu adevărat bună. Hai că de aici plecăm să mâncăm un desert și revenim și de acolo. Vă povestim mai multe despre desertul ăla și cum am ajuns la el și dacă e bun sau dacă nu e bun și multe altele. V-am salutat! Binecunoscuta ospitalitate grecească, își pune încă o dată cuvântul, iată că după ce am cerut nota, ni s-a oferit și o dulceață, un desert. Desertul e ăsta. Ce avem aici? Ai și gustat din el. Da, am gustat. Asta are gust de lăptic. Și aici pe deasupra are gust de cremă de zahăr ars. Wow, e sigur și eu. Super bun.
Wow, ce moale e și E- gelatinoasă. e- E ca un griș. E pudincuță. Da, e ca un griș. Miroase super bine. E ca un griș. Numai că nu e un griș. Nu, e pudincuță. E budincuță. Deasupra, deasupra are gust de cremă de zahăr ars. Iar partea de jos are gust de lapte. E superbă. Intens. Foarte bună. E superbă, da. Iar asta cred că e... O portocalopită? Nu cred că e portocalopită, cred că e altfel de prăjitură însiropată. Siropată, da. Hai să vedem. Arată bine. Miroase bine. Gustă. Ai gust de portocale. E portocalopită. Bă, dar de ce portocalopită așa? Nu știu. Nu știu care e faza, de ce e prăjitură? De ce e cake? Da, de ce este aluat? De ce, De ce este aluat? E bună la gust. de ce e tort așa? Dar n-are, adică ce-am mâncat și ce-am făcut și ce-am găsit ca rețete pentru asta se face cu aluat de plăcintă. Foietaj. Nu, Ah. de plăcintă, care e diferită. Ok. Face aluat de plăcintă, pe care o usuci înainte, aluatul ăla îl usuci la cuptor, Da. îl sfărâmițești și îl Da. amesteci cu compoziția de ouă, Ah, portocale, ok. nu știu ce, și e ca o plăcintă. Ok, am înțeles acum. Și la final, când o scoți din cuptor, pui siropul cald peste prăjitură. Iar asta nu e. Asta e efectiv aluat de prăjitură însiropat. Dar are gust de portocale. E identic cu ce am mâncat de la Terkenlis. Și ni s-a spus E mai deja... bun decât ăla. E mai bun, adevărat, chiar e mai bun. Și ni s-a spus că Asta de măcar are gust de prăjitură de casă, aia avea gust de prăjitură de aia cumpărată, pe care e ambalată. ca un 7 Days cumpărat din magazin, însiropat și cam aia era portocalopita. Mamă, dar chestia asta e bună rău, ce-o fi? Ce-o fi asta? Budincă de lapte. Senzațională. Nu știu ce este, dar e bună. Mai mergem acum să mâncăm un desert după ce am mâncat desert? Nu. Hai mă. Hai mă să mergem. Hai mă. Desert, mergem să mâncăm desert. Măcar îl cumpărăm și îl băgăm la frigider pentru mai târziu. Asta putem face. Hai că vedem. Ne mai gândim.